Bine ați venit, dragilor din Zodia Vărsător, oriunde v-ați afla în această lume. Sunt încântată să fim din nou împreună la o nouă lectură pentru prima săptămână a lunii iunie, perioada cuprinsă între 1 până pe 7 iunie inclusiv, așa că, dragilor, toți cei care aveți nu doar soarele, ci și luna, Venus sau poate ascendentul în Zodia Vărsător, această lectură este de asemenea și pentru voi. Ca de fiecare dată vă readuc aminte, este o lectură general colectivă, așa că, dragilor, luați decât ceea ce va rezona cu voi. Desigur, vreau să le mulțumesc încă de la începutul acestei lecturi tuturor celor care sunteți mereu aici, care mă susțineți prin intermediul comentariilor frumoase, gândurilor voastre bune și gesturilor voastre de apreciere, așa că mii de mulțumiri tuturor. Iar cei care sunteți pentru prima dată aici pe canal, vă urez bun venit, iar dacă la finalul acestei lecturi simțiți că ați rezonat sau pur și simplu v-a plăcut, nu uitați să vă abonați. Este gratuit și în felul acesta voi nu veți pierde niciuna dintre lecturile mele. Bun, dragilor, dragi, haideți să vedem care este energia voastră. Energia voastră o reprezintă ciclul solar 5, al 5-lea ciclu solar, dorința. Dorința, dragilor, ne vorbește despre faptul că îți dai seama ce îți dorești cu adevărat până la urmă. Înțelegi ce este important, de fapt, în viața fiecăruia dintre voi. Începi să privești mult mai deschis, mult mai sincer ceea ce vă doriți cu adevărat. Fără să, fără să vă mai comparați cu ceilalți, fără să fiți geloși pe ce au ceilalți. Eu cred că este mai degrabă ca o trezire în care îți dai seama că, de fapt, comparându-te cu celălalt, cu alții, în primul și în primul rând te pierzi pe tine ca și autenticitate. Și involuntar, fără să-ți dai seama, poate, în loc să-ți urmezi propriul tău scop, vei încerca să urmezi un drum care nu ți aparține, care este al altuia, tocmai prin comparația voastră cu ceilalți. Eu aș zice că este o săptămână în care voi vă veți da seama de fapt de ce anume aveți nevoie cu adevărat, ce este necesar să aveți cu adevărat în viața voastră, indiferent de ce domeniu sau aspect al vieții vorbim. E ca și cum mai spune, îți dai seama că nu vrei să trăiești în umbra altora și că fiecare trebuie să-și urmeze propriul său drum. Nu trebuie să fim nici geloși, nici invidioși pe succesul altora, pentru că fiecare avem propriul nostru drum în viață. Și va fi ceva care vă va trezi, să spunem așa. Va scoate la suprafață, de fapt, stai, domne, că eu până la urmă pot să fac altceva mai bun decât face celălalt. Și eu pot avea succes cu ceea ce aveți voi autentic și original, cu abilitățile voastre, cu modul vostru de a gândi, de a acționa, de a face lucruri. Haideți să vedem ce ne spune și tarotul. Ce vine pentru dragii mei din Vărsător în perioada 1-7 iunie, atât pe plan profesional, financiar sau sentimental. Uite, soarele pe partea muncii. Avem așa soarele, un paj de bâte, un 2 de monede, 10 de bâte. Cei singurei sunteți mai apăsați așa un pic. Hai să le și clarificăm. Clarificăm, te rog, pentru dragii mei din Vărsător, perioada 1-7 iunie, clarificăm soarele.
Clarificăm soarele. Interesant. Clarificăm pajul de bâte. Clarificăm doiul de monede. Clarificăm doiul de monede. Clarificăm 10 de bâte. Și clarificăm surpriza săptămânii. Să știți că partea asta de... Nu, sunt prea foarte multe. Stați așa. A rămas, îl punem acolo. Bun, haideți să vedem. Foarte interesant ce simt eu și ce văd din cărți. Săptămâna aceasta va fi una foarte bună pe plan profesional și material. Vom vedea cum stăm pe partea sentimentală, dar pe plan profesional se pare că aveți motive de bucurie. Motive de bucurie, de realizare, de optimism și eu aș spune că ceva începe să aducă rezultate, că finalizați voi cu succes, că e un proiect important, că primiți o recunoaștere, o apreciere pentru ceea ce voi faceți, că primiți o laudă, că primiți o promovare sau pur și simplu o recomandare foarte bună. Cert este că e o săptămână în care voi vă veți simți bine și mult mai motivați cu ceilalți prin colaborarea voastră cu una sau mai multe persoane. Ce aduce acest soare? Îl aduce un alt arcan major, carul, poate o zodie, cineva din rac, posibil, dar o inițiativă foarte bună la care tu ai mers până la capăt, ai condus poate un proiect important, ai coordonat poate o echipă foarte bine, ai fost foarte disciplinat, ai planificat totul în așa fel încât să-ți atingi acest obiectiv. Da? Poate ai respectat un termen, da? Ai terminat lucrurile la timp sau te-ai organizat mult mai bine și nu te-ai lăsat descurajată de tot felul de obstacole care ar fi putut să-ți apară în drum pe plan profesional. Am un paj de bâte, o veste bună care vine, culmea, ajunge la voi tocmai datorită acestui optimism, acestei energii foarte bune și în primul rând curiozității voastre. Acest paj de spade de fapt ne vorbește de o maturizare, puteți fi foarte bine voi pentru că reprezintă zodiile de aer, Gemeni, Balanță sau Vărsător. Tind să cred că sunteți voi. De ce? Pentru că acest paj de spade vorbește de entuziasm, inițiativă. Da? Și nu e o lipsă de experiență, dat fiind că sunteți chiar lângă un arcan major. Asta mi arată chiar o maturitate foarte bună și un mod de a începe lucruri noi cu o gândire foarte bună. Voi ați abordat activ, e adevărat curios, o anumită situație legată de bani. Lucru care v-a făcut să explorați tot felul de modalități de a câștiga bani, că ați investit în vreo idee nouă, chiar dacă a fost uneori riscantă, dar ați făcut-o, cum să spun eu, nu oricum, ați făcut-o într-o manieră matură, o gândire matură, adultă, v-ați dat seama foarte bine ce funcționează și ce nu și atunci ajungem la acest paj de bâte, un paj de bâte care pe partea banilor îmi vorbește de un posibil venit din aceste proiecte mici, din aceste experimente, ca să spunem așa, financiare, din aceste idei pe care voi le-ați explorat și care pot aduce câștiguri pe termen scurt sau chiar și mediu. Deci chiar se puteți primi o veste legată de o sumă de bani, de un venit. Pe partea relației avem un doi de monede. Un doi de monede care îmi vorbește despre o nevoie de echilibru. O nevoie de echilibru între nevoile voastre și nevoile celuilalt. Este
Se pare că voi în această săptămână o să aveți ceva discuții vis-a-vis ori de bani, ori de vreo locuință, ori de vreun proiect în comun. Și vreți să aveți o discuție foarte clară vis-a-vis de acest lucru. De unde provine nevoia asta de discuție? Păi a fost o situație posibil în care n-ați fost decât voi implicați. Aici vorbim foarte mult de bani, nu știu de ce, numai de bani. Deci e vorba de o situație financiară în care ori ați avut-o voi la comun și care pentru o perioadă cu acest nou de cupe a adus niște satisfacții. Poate amândurura v-a adus o satisfacție, da? Adică a fost relația destul de armonioasă, a fost, v-ați arătat, să zicem așa, o apreciere reciprocă, lucrurile au mers bine, doar că s-a întâmplat ceva aici. S-a întâmplat ceva aici cu spânzuratul. Ori lucrurile s-au blocat, ori relația voastră a trecut printr-o, cum să spun eu, printr-o perioadă de distanțare. Unul dintre voi și-a luat o pauză. Sau poate unul dintre voi a privit relația poate și dintr-o perspectivă un pic mai diferită. Și a încercat să schimbe ceva în relația voastră. Intenția se pare că a fost una destul de bună. De ce? Pentru că, dar știi cum, că intenția poate să fie bună și rezultatul să nu fie tocmai bun. De ce? Unul dintre voi s-a încăpățânat foarte mult ca lucrurile să se facă doar în maniera sa. În acest caz, optul de monede, de fapt, îmi vorbește de ideea aia, știi, trebuie făcută numai așa, fii atent la detalii, acolo nu trebuie. Adică o atenție exagerată. Pentru a avea cu acest paj de monede, intenția a fost bună. Pentru a avea, cum să spun eu, o stabilitate financiară foarte bună. Doar că, și se întâmplă asta de multe ori, optul ăsta de monede îmi spune că prea multă, cum să spun, ori prea multă muncă, ori prea multă atenție la toate nimicurile și prea puțin timp pentru relația în sine, asta face ca relația să devină, cum să spun eu, mai mult practică decât emoțională. Nu mai apare implicarea asta emoțională și, sincer să fiu, nici nu o văd. Deci nici nu o văd, în afară de acest 9 de cupe care mi arată într-adevăr o satisfacție, da? Poate că ați idealizat prea mult partea asta financiară și ați ignorat micile probleme, dar care erau de natură emoțională. Poate că unul dintre voi s-a concentrat prea mult pe propria mulțumire și nu a observat și nevoile celuilalt. Poate să fie și acest lucru. Cert este că s-a ajuns la acest 2 de monede. Un 2 de monede care îmi spune că trebuie un echilibru între nevoile tale, nevoile partenerului și invers. Și că trebuie să negociați, să ajungeți la o înțelegere, la o decizie privind ceva legat de ori de bani, ori de locuință sau de ceva în comun pe care voi îl aveți. Practic s-a transformat relația mai mult într-o afacere decât într-o relație sentimentală, emoțională. Cei singuri aveți un 10 de bâte. Cum ați ajuns voi aici? Păi de la un 4 de cupe ați ajuns. 10-ul ăsta de bâte pentru voi, dragilor, care sunteți singuri, e posibil ca voi, nu știu, să intrați într-o perioadă în care să fiți mai atenți la responsabilitatea voastră personală, la modul în care voi vă gestionați în general relațiile sentimentale. Ai o șansă în care voi să învățați cum să vă organizați timpul și efortul, desigur, înainte de a vă implica într-o nouă relație. De unde provine de la acest 4
de cupe. Ați reevaluat voi, sunteți un pic nemulțumiți. Poate că simțiți o lipsă de interes, simțiți, nu știu, parcă vă plictisește toată lumea. Și dacă aveți întâlnire, parcă nu are acea scânteie. E o lipsă de atracție. Poate că ați petrecut un timp mai singurei în care să vă clarificați ce vă doriți cu adevărat. Așa cum bine vedem și cu această energie principală. Cert este că sunteți într-adevăr în această săptămână într-o perioadă în care sunteți mult mai atenți, mult mai responsabili la voi în primul și în primul rând și începeți să vă organizați timpul. Să nu mai mergeți haotic. Începeți să vă organizați timpul și efortul înainte să vă implicați într-o relație. Poate unii dintre voi chiar să evitați, să spunem, crearea unor noi relații, poate din cauza grijilor, a presiunilor din exterior sau pur și simplu să vă simțiți prea obosiți pentru a vă deschide către cineva nou. Surpriza săptămânii vine cu acest, încă o dată, 4 de cupe, ia uitați-l aici, provocat de un cavaler de spade. Surpriza săptămânii este legată de o introspecție și o reevaluare care va avea loc și va fi importantă, în care voi va trebui să vă detașați sau pur și simplu să vedeți ce vă nemulțumește. Va proveni posibil chiar de la voi cu acest cavaler de spade, pentru că reprezintă zodiile de aer, acest cavaler de spade care parcă îți propui așa și spui, domne, trebuie să înfrunt acest lucru, să văd ce mă neliniștește, să văd ce nu corespunde, să reevaluez situațiile. E o decizie fermă, e o decizie hotărâtă și pe care chiar o veți pune în aplicare în această săptămână. Vă veți da seama că într-adevăr chiar trebuie reevaluată o anumită situație în viața voastră. Acum, puteți fi voi sau poate să fie o altă energie de aer, Gemeni, Balanță sau Vărsător, la fel ca și voi, dar indiferent cum, este cineva care îți, cum să spun eu, parcă te împinge să-ți dai seama că trebuie să acționezi până la urmă și de asemenea puteți avea de-a face cu o persoană foarte impulsivă, foarte directă și care într-un fel sau altul îți deschide ochii și spune, hei, fii atent că pot exista anumite consecințe, chiar dacă și te obligă, vrei, nu vrei, te obligă să reevaluezi. Haideți să vedem acum și care este mesajul florilor pentru voi, dragilor din Vărsător, în săptămâna 1-7 iunie. Mesajul pentru dragii mei din Fii pozitiv, avem Bromelia și spune, fii pozitiv, gândurile tale pot determina experiența ta de viață. Încearcă să te concentrezi întotdeauna pe ce este pozitiv. Știu că mi-a mai căzut la o zodie, cu părere de rău nu mi-aduc aminte, sunt aproape de finalul zodiacului, dar într-adevăr ce le-am spus lor, vă spun și vouă, gândurile noastre, dragilor, determină energiile pe care le atragem. În loc să spunem, nu vreau să mi se întâmple cu tare lucru, mai bine spui, totul este ok, mă simt... Deci mă omoară polenul. Mă omoară pur și simplu. E o cantitate de polen îngrozitoare. Cel puțin aici unde mă aflu eu și e groaznic. Bun. Dragilor, deci gândiți pozitiv, emanați energie pozitivă pentru a atrage același tip de energie. Încercați să nu folosiți cuvinte negative. Nu vreau asta. Nu știu, tot ce ține negativ, gândiți pozitiv. Și în felul acesta veți atrage lucruri pozitive în viața voastră.
Bun, dragii mei, cam acestea au fost mesajele pentru voi pentru această prima săptămână de iunie și implicit prima săptămână de vară. Până data viitoare, când ne vom reîntâlni la o nouă lectură, nu uitați, suflete frumoase, să gândiți înalt, să zburați înalt și, desigur, lăsați ca pacea, liniștea, iubirea și credința să vă însoțească la fiecare pas.